Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje. Bun. O perioadă aici în care ți se clarifică multe lucruri. Avem 10 de bâte, ermitul, luna. E un moment în care, uite, dai la pace, da? Dai la pace cu cineva. Văd eu că dai la spate o perioadă complicată, da? Poate e vorba de o perioadă aglomerată pentru unii dintre voi. Pentru alții putem să discutăm aici și un moment în care văd eu o apăsare foarte mare din punct de vedere emoțional. Deci e cineva care se simte pus la pământ sau e cineva care se consideră cumva pus la pământ. Da? Poate să fie și asta. Și ce mai văd aici e un moment în care e ca și cum spui, uite, mai bine stau singur sau singură sau mai bine lucrez singur sau singură. Eremitul vorbește despre o conexiune cu zodia Fecioară, dar și despre o înțelepciune foarte, foarte mare, da? Pe care tu ai, cum să zic eu, care tu ai dobândit-o. Pentru tine avem soarele, deci este clar aici o perioadă cu foarte mari conștientizări pentru tine. Începi să vezi lucrurile diferit. Soarele reprezintă și o bucurie, armonie. Soarele de asemenea reprezintă și o creștere pentru tine. Dar tot soarele în acest context poate să însemne și un moment în care vezi lucrurile mult mai clar. Da? Este o perioadă de creștere, este o perioadă de abundență, dar și o perioadă în care tu îți conștientizezi valoarea. Da? E posibil ca pentru unii dintre voi ca cineva să vă pună la încercare acea valoare. Da? Și avem aici, uite, dorința și văduva. Deci, poate pentru unii să fie și un moment în care e ca și cum începe să vă dați seama că cineva n-a tratat lucrurile cum trebuie, că cineva nu v-a îndeplinit o anumită dorință. Este vorba despre o persoană care aici nu prea a fost atât de bună. Da? Și e un moment în care îți dai seama ce anume nu funcționează. E o energie foarte puternică aici legată de ideea de singurătate, de a face lucrurile pe cont propriu, de a-ți oferi tu plăcere, de a te iubi, de a te respecta. Avem un cadou, o surpriză, o bucurie pentru tine. E ceva aici care se rezolvă, însă văd eu că e ca și cum te lasă cu un gust amar. Pentru casa ta avem 7 de monede. Ești într-o perioadă în care îți calculezi foarte bine economiile. Pentru unii văd aici că parcă așteptați niște bani legat de ideea de casă. Așteptați niște bani care țin, știu eu, de o bancă pentru unii. Dar este și un moment în care, repet, te concentrezi foarte mult asupra trecutului. Un sfat valoros pe care văd eu aici că îl primești, fie de la un părinte, fie de la o persoană pe care o respecti foarte mult. Dar pentru alții văd că sunteți într-un moment în care vă uitați, da, foarte intens spre trecut și e posibil să vă dați seama că undeva ați pierdut bani sau undeva lucrurile nu au funcționat. Uite, avem ideea de casă, de stabilitate. Și avem totuși un noroc aici. În curând, regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. În curând văd aici o persoană care fie e mai rece din fire, fie este o persoană care lucrează cu actele, este o persoană mai dură, mai ascuțită la limbă, poate să fie și o persoană care a suferit mult la viața asta, poate să fie vorba despre o femeie singură, iarăși pentru unii dintre voi, dar în curând mai văd aici și o legătură posibilă fie cu partea de acte, fie cu o instituție, cu o haină de stat. Hai să vedem, în curând,
Ce se întâmplă? Ce-i cu regina asta de spade? Poate să fie energia ta, da? Că în curând, nu știu, ești foarte ferm. Uite, avem o bucurie neașteptată în curând, da? În curând apare o veste cum că ceva se rezolvă. Uite, în curând avem mesaje, apeluri telefonice, vești care apar, dar sunt vești bune, da? Așa cum am zis, vești care țin de o rezolvare. Mai vreau o carte. Uite, avem ofițerul aici. Deci, poate e vorba de o regulă, o lege, poate e vorba și de o persoană care are totul foarte bine pus la punct. Este vorba despre o persoană foarte bine organizată. E ceva care, repet, se rezolvă aici. În viitor, 7 de cupe, în viitor văd aici o bucurie pentru tine, dar în viitor tot așa văd un moment în care îți faci tot felul de planuri, tot felul de strategii. 7 de cupe poate să însemne și faptul că în viitor îți vin multe oferte, multe propuneri, dar văd și o persoană care visează cu ochii deschiși, cineva care are așteptări foarte mari. Hai să vedem în viitor. Avem femeia și vizita, deci cineva care îți vine în vizită, poate o prietenă sau poate mergi tu într-o vizită. Îți vine cineva în vizită, are tot felul de așteptări sau tu ai așteptări de la persoana aceasta, poate să fie și asta. Hai să vedem în viitor. Avem un sfârșit, deci sfârșitul iluziilor, văd aici. Cuiva văd că îi pare rău după o pierdere. Parcă e o persoană care își face aici tot felul de iluzii sau o persoană care are așteptări mult prea mari în general de la viață și ce văd eu e că și cum e trezită la realitate. Ce nu știi tu? 6 de bâte. O victorie pe care cineva o are în jurul tău, o persoană care a reușit ceva, a rezolvat ceva, mai poate să însemne și o persoană care este în centrul atenției, este vorba despre o persoană care este aplaudată, este iubită, este respectată, dar pentru unii dintre voi văd aici clar și o rezolvare. Hai să vedem ce nu știi tu. Avem judecata și copilul. O hotărâre aici, da? Fie legată de un copil, e cineva care are parte de un succes. Pentru alții poate să însemne și o decizie legată de acte sau o hotărâre dreaptă poate să însemne. O speranță pe care tu o ai și care devine realitate. Pentru alții, ce nu știți voi aici, are legătură cu un drum lung. Da? Poate e o veste de la drum lung. Avem prietenul și inamicul. Este o persoană fidelă, da? O persoană care se informează de ceva. Hai să mai vedem o carte. Patru de cupe, luna, o legătură cu zodia Pești. Poate să fie vorba și despre o persoană confuză care merge și își clarifică anumite lucruri. Mai văd aici o persoană oarecum supărată, tristă. E o persoană care nu vede lucrurile foarte clar. Mai vreau o carte. Doi de monede, 6 de monede. Parcă e cineva care joacă la două capete din punct de vedere financiar.
Mai vreau o carte. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Cineva aici în jurul tău care are de luat o hotărâre. Da? Poate cineva care merge, își clarifică ceva, află ceva anume și după aia nu mai știe cum anume să reacționeze. E o persoană cam temătoare aici, în jurul tău. Pe neașteptate, temperanța, o legătură cu un săgetător, pe neașteptate se dă la pace, pe neașteptate se rezolvă ceva important. De asemenea, pe neașteptate, văd aici și un moment în care tu îți găsești un anumit echilibru. Da? Hai să vedem. Pe neașteptate. Avem văduvul, gândirea și hoțul. Ei, cineva aici care evită un anumit lucru. Cineva care pune pe pauză ceva anume și eu simt că e vorba de o energie masculină sau e vorba de două persoane, doi colegi. O discuție între doi oameni importanți. Cineva care amână un anumit lucru. Și uite, văd aici că e o discuție, uite, care are legătură cu o problemă de sănătate a cuiva sau poate să fie ceva legat de o persoană care evită să comunice, care dispare. E ca o adunare așa de oameni. Ia să vedem despre ce e vorba, pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, văd o persoană care se teme, o persoană care amână ceva. 10 de spade, steaua, o legătură cu zodia Vărsător, deci are legătură și cu o durere a cuiva. Da? O durere pe suflet sau are legătură cu un sfârșit, da? Dureros a cuiva din jurul tău. Ce o să te mire? Cavalerul de bâte. Ce o să te mire? O persoană cu foarte mult curaj, o persoană pasională, plină de viață, cineva care îți adresează o invitație, dar poate să însemne și faptul că cineva își dorește o aventură sau cineva își dorește să se apropie de tine. Cineva dă dovadă de enorm de mult curaj. Avem supărare, pierdere, drum și căsătorie sau relație. O persoană care e supărată în legătură cu o pierdere, în legătură cu o discuție. Da? Și uite aici cineva care face un drum către tine. Sau o persoană, da, care, știu eu, e geloasă, mai poate să fie. Avem și niște falsități și niște minciuni ale cuiva. Ce o să te mire? Hai să vedem. 7 de monede. Cineva aici care stă și calculează, fie niște bani, fie este cineva care se află în așteptare. Cineva regretă în legătură cu ceva ce a făcut sau cu ceva ce nu a făcut. Pentru că avem un rege de monede, 9 de monede și 7 de cupe. O legătură cu o zodie de pământ pentru unii, Taur, Fecioară, Capricorn. Parcă e cineva care nu și-a calculat bine anumite lucruri. Mai poate să fie și o persoană care își face tot felul de iluzii aici în legătură cu ideea de bani, în legătură cu ideea de încredere, de stabilitate. E un personaj foarte, foarte hotărât. Hai să vedem ce zice și acest tarot. Na, aici ce nu știi tu, repet, e o persoană supărată în legătură cu o eliberare, da? Este o persoană și geloasă din fire. Poate un personaj care face un gest ciudat din disperare, din gelozie. Pe neașteptate, uite, mi-a apărut o veste în legătură cu o călătorie. Fie cineva care face un drum undeva și rezolvă, fie cineva care vine către tine. Ce
Ce o să te mire? Ce e cu acest personaj? Ce o să te mire o persoană cu o problemă? O problemă de sănătate sau o persoană care, știu eu, merge la o petrecere, nu se simte bine. Dar aici poate să fie și cineva care vrea să petreacă alături de tine, vrea să se bucure alături de tine. E și cineva care, uite, are niște probleme în dragoste. Și cineva aici care speră, nu știu, speră foarte mult la vorbele tale, speră foarte mult să țină ceva în secret. Ce o să te mire, repet, e cineva care încearcă să negocieze cu tine, încearcă să te convingă de un anumit lucru. Persoană falsă. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. Ce avem aici? O pierdere la drum lung sau o problemă undeva la drum lung, o ceartă. Și avem o persoană mai tânără. Deci o ceartă, o problemă undeva la drum lung cu o persoană mai tânără, un bărbat mai tânăr. Dar ce mi-apare mie e dragoste sinceră, cu bucurie mare și cu bani mulți. Și pentru unii poate apare cineva nou atunci când vă așteptați mai puțin, însă ideea este să lăsați trecutul ăla în urmă. Însă mai văd și pe cineva care are niște așteptări din astea foarte mari. Însă tot mi se repetă mesajul că în legătură cu o problemă, fie de sănătate, fie o problemă de suflet, fie este o problemă legată de încredere sau o problemă legată de sănătate, în legătură cu chestia asta eu văd aici o veste bună. Am întrebat ce o să te mire o persoană vicleană, deci cineva care e viclean. Uite, și o întâlnire pe care cineva a avut-o. Sau cineva o are. Poate e cineva, nu știu, poate e un prieten, da, pe care tu l-ai crezut prieten și acum vezi că nu e chiar așa, cum te-ai imaginat tu. Deci că e un personaj aici mai cu probleme, da? Atât din punct de vedere personal, cât și profesional. Sau e o persoană mai invidioasă din fire. Deci mai văd aici cu ce nu știi tu că surpriza asta, da, bucuria asta e undeva în depărtare. Hai să vedem. Avem direcție, călătorie, hotărâre. Deci e o hotărâre aici legată de un drum. Da? O călătorie. Și aici avem pace. Deci e o hotărâre aici și lucrurile încep să funcționeze. Dar se accentuează ideea de drum, călătorie, mutare, comunicare. E ceva ce se schimbă, cineva care e înlocuit, mai poate să fie. Cineva care e înlocuit. Și mai văd aici o femeie puțin supărată, cineva care vrea să coopereze, da? Să colaboreze. Și pentru unii mai văd și o luptă aici ciudată în casă, în familie. Poate să fie și o neînțelegere legată de o rezolvare ciudată.
Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.